Salutare tuturor, eu sunt Rafael și bine v-am găsit la My Summer Car. Astăzi vreau să aruncăm o privire peste acest joculeț. Poate ați auzit de el, poate nu ați auzit. Este destul de complex, veți vedea imediat despre ce este vorba. Cam ce culoare am vrea ca mașina noastră să fie. Mă gândeam la roșu, arată destul de ok. Hai să dăm new game și să începem de la zero. Numele de familie mi-l pun, stai, Hell. Și primul meu nume, nu Rafael, punem Rafa. Nu, cu rămare. Aha, Rafael. Perfect. Hai să begin și în jocul acesta. Ai mai multe chestii de făcut, dar principalul factor, cred eu, este să-ți construiești o mașină. Și e super, super complicat să-ți construiești o mașină. Adică trebuie să pui exact piesele. Adică să pui toate piesele și e foarte, foarte, super, foarte complicat. Nici eu nu știu ce zic. Ok, deci, te spawnezi în această căsuță. Ai un frigider. Ești în Finlanda. Este făcut de cineva din Finlanda jocul și tot așa ești în Finlanda. Avem niște berică. Aici e o poză cu niște cremvuști, cred. Da. Hai să băgăm poza în frigider. Da. Ne punem pe jos. Frumos. Băgăm cremvuștii la rece. Berea ne trebuie. Ok. Vedeți acolo în stânga. Hai să lăsăm puțin berea aici înainte să ieșim. Wow. Stai un pic că s-a răsturnat berea. Oh! Ce facem? Battle flip cu berea? Ala. Cum ne-am întorc berea? Este un pic. Ah, din mouse. Păi, ești nebun. Ok, deci, înainte să ieșim noi de tot afară pe această ușă, hai să explorăm puțin casa și uitați-vă în stânga, sus acolo, de fapt e puțin mai în dreapta, dar avem urină, hunger, thirst, fatigue, dirtiness, deci trebuie să mănânci, după aia obosești, trebuie să te culci, ai bani, este un fel de survival game, oarecum. Avem și televizor, puteți să-i dăm drumul? Ok. Ok. Hai să ne uităm prin camerele astea. Deci aici nu e camera mea, nu știu a cui este, poate mai trăiesc cu cineva, habar n-am. Covorul ăsta arată ca niște iarbă, dar nu e iarbă, e doar un covor. Ok, facem un review al casei. WC-ul și aparent în jocul ăsta ca să salvezi, dai click pe WC-ul și faci pipilică. Ok, mai departe, aici e camera mea. În camera mea avem un radio. Vreți să ascultăm niște muzică? Stai așa. Și de aici îți poți cumpăra părți pentru mașină. Spoiler de la de boss, cauciucuri, scaune, o groază de chestii. Dar momentan nu ne interesează nimic. Aici dormim. Hai să oprim chestia asta că mă enervează. Goddammit, oprește-te! Perfect. Avem un telefon pe care aparent putem să-l scoatem din priză. Nu știu de ce vrea să-l scoți din priză, dar ok. Și mai e undeva o saună, uite acolo. Mai e o saună, dar nu ne interesează. Click! Hai să luăm lada de bere. Frumos, lada de bere, o lăsăm. Hai să o lăsăm la umbră ca să nu se încălzească bericica. Și aceasta este casa mea. Acum, asta e mașina. Țineți minte că mi-am ales culoarea roșie la mașină. Și mașina asta, efectiv, o construiești de la zero. Deci, de la zero, poți să construiești mașina. Trebuie să-i pui scaunele, trebuie să-i pui bordul, trebuie să-i pui prostia de la volan, trebuie să-i pui volanul și pui bordul și trebuie să-l bagi cu șuruburi, știi? Boxele și cea mai grea parte... este, din păcate nu mă pricep ca să construim o mașină. Poate am să mă joc și poate am să învăț cum se construiește o mașină ca să o facem de la zero. Dar cea mai grea parte, și asta nu se deschide. Așa. Cea mai grea parte din jocul ăsta, avem lumină? Da. Este să construiești motorul. De ce? Uitați-vă aici. Toate piesele astea, mă rog, nu chiar toate, că aici e volanul, ăsta e ceva de bord. Majoritatea, cred că 80% din piesele pe care le vedeți aici, piesă cu piesă, cum ar fi, uite, prostia asta e mare, uite, piesă cu piesă, oh my god, sper să nu s-o buguiască că avem nevoie de ele, ok, piesă cu piesă, se folosește ca să se construiască motorul, habar n-am, din bucata asta se pleacă, dar din păcate nu știu cum să construiesc motorul, văzusem la cineva într-un video, i-a luat 20 de minute, uitați-vă aici. Fiecare șurub are o de-asta special, că nu-mi vine în minte acum cum să-i zic. Avem și șurubelniță,
Doare cum le iau? Cum iau șurubelnița? Habar n-am. Pot să le iei, dar nu știu eu cum. Pe F? Nu știu exact. Poți să colorezi bordul, mașina, o groază de chestii. Și ne va face. Oh, avem un flashlight, maker. O să putem să aducem mașina aici, mă gândesc, și ne băgăm pe dedesubt și o reparăm. Interesant. Adică e foarte complex jocul, asta vreau să înțelegeți. Da, hai să punem lanterna la loc. Și ăsta este endgame-ul. Adică la final de tot te apuci să construiești mașina, mă gândesc eu, sau așa am auzit. Dar, de exemplu, luăm scaunul, zice seat driver pentru șofer. Și, vedeți bifatul? Click. Ce cred eu este că, odată ce am pus scaunul, trebuie să-l băgăm cu șuruburi. Nu sunt foarte sigur dacă trebuie prins cu șuruburi scaunul sau nu. Cred. Nu sunt foarte sigur. Intrăm acum cu bancheta din spate. Dacă mișcăm cu bancheta din spate scaunul din față... A, nu. Văd că nu-l strică. Dacă venim cu ușa și mișcăm scaunul, cade de tot scaunul și trebuie să-l punem la loc. Dar în felul acesta trebuie să construiești mașina ca un puzzle. Poate să fie destul de dificil dacă nu te pricepi, roțile, toate alea, și după aia poți să te plimbi cu mașina ta. Adică, interesant. Dar eu zic că în episodul de astăzi să ne plimbăm puțin cu dubița. Adică avem o dubiță aici. Și am înțeles că te poți duce în oraș. E destul de mare harta. Și nu înțeleg care e faza dacă se uită cineva din Finlanda la videourile mele. Habar. Dar în Finlanda, aparent, vara sunt foarte multe muște. Și o să auziți non-stop pe la capul meu. Muște, e o muscă care mă urmărește absolut peste tot și e foarte enervant și trebuie să mergem în oraș să luăm un spray de muște. Ați auzit-o? Nu știu dacă se aude, că am dat sunetul mai încet. Dar bâzâie pe la creierul meu pe aici, mă enervează. Fici că de-aia e musca în permanență, pentru că în Finlanda sunt foarte multe muște, așa că... De fapt, știi ceva? Fuck that. Nu-l punem în spate. Asta e dubița noastră. Zici că livrezi pizza. Aparent poți să tai lemne ca să faci bani. Hai să luăm bericica, pentru că știți ce voi. Trebuie să bei bere când conduci. Glumesc, nu e bine să bei când ești la volan, dar e un joc. V-ați prins, nu că e un joc. Sigur v-ați prins. Ok, deci, hai să intrăm în mașinuță și trebuie să vedem cum pot să merg cu mașina, pentru că nu prea știu. Oh, pot să merg pe mașină? Aha. Nu știu exact cum fac să... Poți să mori în jocul ăsta și încep de la capăt, de la zero... Dacă mori. Deci, ne urcăm frumos la volan. Frumos. Ok, închidem ușa. Ok. Deci, cineva nu s-a auzit când s-a închis ușa. Centura de siguranță nu este. Trebuie să văd. Oh. Cu Enter, apăs pe Enter ca să intru în driving mode. Acum, trebuie să vedem cum pornim mașina. Pornește! Hai cu tata! Cred că a pornit. Ok. Trebuie să vedem cum o băgăm în viteză. Adică, vedeți voi că nu doar te urci mașină și apeși pe W. Bun. Ia să vedem ce avem noi pe aici. Avem lumini. Erau lumini. Lights. Oh, frumos. De ce se deschide ușa? Avem o problemă. Tocmai ce am spart parbrizul. Nu credeam că pot să faci așa ceva. La leva de parbriz, cine are nevoie de așa ceva? M-am tot repetat, am zis de doi. Aaaa, murimătorul. La noi. Stai un pic, mă sună cineva. What? Alo? I would like to buy a flatbed load of firewoods. You can deliver them anytime. Fuck off! Scoate-mă asta din priză dacă mă supăr. Să nu mai sune nimeni, am treabă. Încerc să pornesc o mașină. Parbrizul nostru! E rip. Ok, închide naiba ușa asta. Bun. Hai să mai încercăm o dată. Văd că se deschide și de la jumate asta. Nu, pun-o la loc. Bun. Prima dată. Ce neba? Zici că e Roblox, de ieși prin tavan în unde e șoferul. Bun, ne punem la mijloc, apăsăm pe Enter. Merg, ești nebun!
Închide ușa! Ok, hai să facem stânga. O, la naiba, ușa e deschisă. Nu avem nevoie de ea, băieți? Ia un pic, că nu știu pe unde mă duc. Na, cred că trebuie să facem dreapta. Ok, ușor, ușor. Trebuie să intrăm cumva pe autostradă. Nu știu cum, dar hai să ne plimbăm puțin. De ce se deschid ușile? Să avem grijă să nu intrăm în copac. Ok. Ce era să intru în ceva? Poți să știu și eu. De ce naiba nu se închide ușa? Este un pic. Ia du-te-mă la o parte. Aaaa, trebuie să ți-a apăsat. Gata, boss. Ăla e. Driving mode. Bă, dar e drum aici, zici că sunt la țară. Mi-e cam sete, trebuie să beau ceva. Yeah! Gâl, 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 stai mă nebune că nu văd nimic. Mai și râgâie. N-are treabă. Arunca cumva sticla pe jos. Mai bagă una că e bună. E bună sticluța. Opa! Poate iese vreun urs acum. Oh, hell for real. Ia uite mă ce face. Păi, ești nebun. Ok, o să dureze puțin până... trebuie să... trebuie să schimb viteza ca să mergem mai repede. Corect, corect. Câte viteze are mașina asta? Abar nu am. Ia că sunt curios. Oh, God. Normal că nu mai merg ștergătoare dacă nu mai avem parbriz. Este timpul. Ok, un pic mai ușor ca să nu cădem pe aici. Vreau niște muzică. Yeah! Avem muzicuță, băieți? S-a oprit muzica! Ok. Zice Lope sau Ricky. Mai încet. Unde? Facem stânga sau dreapta? Hai să facem stânga. Avem voie cu 60 de km la oră. Ok, ok, am intrat pe stradă, băieți. E un semn bun. Schimbăm. Mă bate asta la cap. Hai să beau ceva. Frumos. Bă, mai schimbă mă și tu. Ok, fuck that. Hai să mergem în oraș, băieți. Hai să ne simțim bine. Bea o berică. Frumos. Mă mir că nu mă îmbolnăvesc. Nu mă îmbăt, pardon. Nu îmbolnăvesc, că nu te îmbolnăvești la bere. Sau de la 2-3 beri. Mi se pare. Stai un pic. Fiți atenți că e poliția. Ușor, frumos. Și liniște de plină. Măsoară viteza asta. Am spus eu că vin curcanii. Ușor, că dacă nu ne ia poliția, băieți. Mergem frumos. Ce facem ăla? Mă oprește? Zice cumva stop sau ce naiba zice? Ce zice? Gata, boss, ce vrei? Gata, boss! Aia ce e, băie, Dacia? Bosime, ce facem? Ia du-te mă jos la el. Bă, tu ești șmecher? Bă, băiatule. Bă, băiatule, bă. Trebuie să mă dau jos ca să... Test de alcool, dacă... mă verifică dacă am... Fugi că am băut mult! Fugi de aici! N-ai văzut nimic. Hai să ne cărăm că eu am băut mult de tot. Hai, pa! Ok. Am uitat că eu am băut la volan. Wow, ce neapă se întâmplă? Închide ușa! Dar un pic că am uitat că eu am băut la volan. Nu știu ce a verificat ăla acolo. Am uitat că nu trebuia să iau testul.
sau să fac testul. Ok, cred că m-a lăsat să scap, nu înțeleg. Trebuia să mă oprească pentru că am băut, cred că 5 sticle până acum. Până să mă întâlnesc cu el. Oh, uite un șofer. M-am cam îmbătat, nu vreau să mai beau, că după aia poate fac accident și mor. Ce n-ai? Asta e cumva pistă de avion? Cred că da. Sper că nu aterizează vreun avion pe mine. Am ajuns în orașul Perajarvi. Ok? M-am întors. Nu era bun drumul ăla. Am mers drept în față până când am văzut tot asta la dreapta. Și mă duc la dreapta. Habar n-am unde mă duc, dar mă duc. Ideea e că nu știu cum să mă mai întorc acasă la mine. Aia e singura problemă. Ok. Enter. Hai să mergem. Băgăm într-a întâia. Bagă o sticlă pe gât, că am ajuns în oraș, să mă bucur. Ulu, ce râg este. Mă, oprim. Handbrake. Lights. Ce mai facem? Ignition. De fapt, lasă motorul pornit. Să mă dau jos. Chide ușa. Pub. Păi, nebun, am venit în pub? Nu știu ce înseamnă asta. Oare poți să intru? Hyvää päivää ja tervetuloa Teemon kaappaan. Vitu mulkku. Sä kyllä voit hakea muualle. If you have problem with this, you can... I'm about to close the store, so shake that booty little faster. Să închide magazinul, ești nebun? Poți să cumpăr? Ok, am cumpărat-o de asta de chipsuri. Be. Re, m-am și speriat. Ce mai putem să luăm? Clor. Clorox. Să bem clor. Ok, ce-i asta? Bagi o monedă și ce naiba se întâmplă? Habar n-am, băieți. Clutch fluid. Pentru... Oh. Ulei de motor. Ok, ce naiba putem să... Noi chiar putem să cumpărăm toate chestiile astea, ești nebun? Ok, hai să cumpărăm și niște suc. Gata, boss. Price total. Păi, ești nebun, mi-am shopping bag! Mersi, șefule! Gat! Cred că a dispărut mașina! O, Doamne, am făcut cumpărăturile, băieți! Ce părere aveți de asta? Hai să închidem ușa omului, că se supără după aia. Stai, mă, acolo! Schide porcăria asta de mașină! Stai așa, hop! Luăm frumos bagajele, stai acolo! Gata! Bă, interesant, avem și pub în partea asta alaltă. Ai închis, fac. Cred că am ajuns prea târziu. Ideea e, cred că se întunecă, știi, și mă gândesc că au închis ăștia. Hai să ne uităm puțin ce se întâmplă pe aici. Hai la asta. Oh. Save and quit to menu. Ok. Dar nu vrem să salvăm și să ieșim. Hai să vedem ce ascunde ăsta în casă aici. Cu siguranță poți face multe lucruri în jocul ăsta. Nimic. Ok. Hai în partea asta la altă atunci. Și asta e doar o parte din hartă, pentru că mai era de condus. Vai de capul meu. Ne trebuie o hartă, serios. Nu am zis că aici îmi spăl mașina, că nu cred. Bă, ești nebun? Ori am ajuns eu târziu și sunt toate astea închise, ori sunt doar la mișto clădirile astea. Șefule! Ah! Fuck, e închis. Șefule, deschide-mă că vreau să spăl mașina. Cred că e de spălat mașina. Ah, e de pe aici. Voi satana. Car not currently positioned. Ce faci, boss? Mă, bitu. Go to pussy, please. Voi satana. Îmi vine să dușesc. Cred că punem mașina aici. Apoi vorbim cu ăla și o spală. Șefule, spală un pic mașina. Car not correctly positioned. Știți care e faza? Cred că e magazinul închis și de aia mă gândesc. Că mașina e poziționată bine. Poate trebuie să o dăm puțin mai în spate. Ar trebui să fie poziționată perfect mașina acum. Nu știu.
satana. Ori închizi magazinul, ori nu pune mașina bine. Dar poate venim altă dată într-un alt episod. O să mă uit pe YouTube cam cum funcționează asta, că sigur a mai jucat cineva. Hai să închidem ușa și să ne cărăm de aici, din prostia asta de oraș. Unde mă văd eu să dau cu spatele, nu înțeleg. Găsim ceva mai important. Uite un tataie. Ei, oprește aici. Ieșim din oraș. Suntem exact la marginea orașului. Ieși mă din mașină. Schide ușa. Tătăiță, cu ce te ajut? E tot ăla? Nu cred, cred că e altul. Cred că e tot ăla din magazin. De ce nu pot să vorbesc cu el? Stai așa, cam o idee. Aha, aha. Da. Ok, resume. Fac pipi pe el, ești nebun? Urin, uitați cum scade urina! Fac pipi pe el! Fac pipi în berea lui! Oh god, asta e dezgustător. Ok, nu cred că mai avem ce să facem altceva. Adică, pentru astăzi, ăsta face pipi în timp ce merge, ești nebun? Ia oare ce e aici? În jocul ăsta, ideea e că în jocul ăsta poți să faci o groază de chestii. Adică, chiar faci multe chestii, nu glumă. Nu e nicio ușă aici. Da, e goală clădirea. Bun, cred că vom încheia aici episodul, băieți, pentru că nu mai avem ce să facem astăzi. Am vrut pur și simplu să vă arăt într-un episod cam cum este jocul. Mă gândesc că poate mai e vreun alt oraș, nu știu sigur. Chiar o să mă uit acum după episodul ăsta pe YouTube, că sunt curios. De asemenea, poți să-ți faci o mașină, îi poți cumpăra tot felul de părți diferite, o poți modifica. Poți face câte ceva în joculețul acesta, nu știu ce părere aveți. V-a plăcut jocul? Nu v-a plăcut? Habar nu am. Și s-a auzit, mă. S-a spart ceva, ești nebun? Trebuie să mă duc la WC-ul ăla să salvez, cred. Sau nici nu știu dacă are rost să salvez, oricum am venit degeaba aici. Adică, dacă vreau să joc serios, trebuie să încep de la capăt. What? Drowned man found from savage whale. Sewage, sau cum se pronunță? Da, am murit! Clar nu mai ai nevoie să salvezi.